Ia uite bă nene, ia uite ce de somalesc, incredibil de tot bă. Nu te poți apropia nici de mal, e noroi. Voi face un farfac cu fir de 008, tac foarte mic. Ia uite mă, îl iei la spinning, a? Ia uite mă ce mișto. Până la urmă tot spinning-ul ăsta rămâne varianta cea mai bună în perioada rece. Dacă aveați minciocul la îndemână, era victimă sigur. Da. Mă aflu la Znagov Cormoranilor, am o văgăună unde vreau să prind pește, să vedem ce ne iese și pe partida de azi. N-am mai înghețat de 7 ani de zile. Mai îngheață pe capete pe acolo câteodată, dar nu cred că e cazul acum. Mai am vreo 7 liberule leșinate, am mai luat niște viermuși. Asta e, n-am mai ajuns până în București să mă aprovizionez, dar abia aștept să vedem ce iese. Mergem într-o văgăună unde curge apa, sunt șanse destul de măricele pe acolo. Abia aștept să înfiert, să mă lansez cormoranilor. Să trăiți vreo mișcare ceva? Ce, somalezi? Aol. La ce dați? La vierme sau la libelul? Aha. Ia uite bă nene, ia uite ce de somalezi firar coaja lor. Cum dracu au ajuns ăștia și aici, nu știu. Păi vezi că pe București au început să dispară, pe Colentina și pe aia nu mai vezi. Da? Da, nici coadă de el. Cred că dau o tură pe Ialomița mai degrabă. A, da? Nu e bine. Ia uite mă, îl iei la spinning, a? Ia uite mă ce mișto. Aha. Bravo, tineri. Măcar e frumos, e gras. Mamă, să vezi că am niște râme de-alea de le-am luat din târg acum cu aminoacizi și tu cu ce dai. Da, știu. Ia să vezi că mă bag și eu pe spinning până la urmă. Da. Cum îl faci pe ăsta, chiftele? Îl faci și că eu de frip, numai frip l-am făcut pe tablă, așa e bun, rău. Da. Dar mi-a tot zis multă lume că chiftele e da dracu, bun, e rău. N-am încercat niciodată, ce să zic. Dar mulți zic ce mănânci o urât e așa, dar... Bun, doamne, păi na, oase au carni, cărnoși, păi da cum? Ce, somnul nostru e mai frumos? Păi da. A, uite ce ia, bravo, frate. Uite, asta de gură, frumos. Un singur băs, că nu puteai face. O căiată de aia plină și ăsta coș. Bă, de cât deloc e bun și ăsta, decât să nu fie. Păi da. Ia gata că mă instalez și eu pe aici. Bă, Znagov nicio mișcare, nu mai vrea deloc. Nu mai ce era odată, nu mai stat. Nici acum n-am făcut roata de rezervă cormoranilor. Caut un cauciuc și nu găsesc eu o serie foarte limitată de dimensiune. Ia să văd că nu știu cu ce să mă instalez. Cred că îl spinningăresc și eu un pic, cu toate că aveam chef să stau să mă relaxez un pic pe scaun. Nici nu sunt hotărât încă. Hai să vedem. Ca de fiecare dată. Nu știm ce urmează. Fii pe fază, cormorane. Boosted with amino acid. Niște râme așa de mare. Ar trebui să-i facă la somalez.
Ca să nu stau să rup la jiguri, că s-ar putea să fie ceva agățătură, am niște marmuște de-astea nu foarte dichisite, o să încerc cu ele. Legăm frumos și băgăm o râmă din aia de mare cu aminoacizi să vedem dacă îl priponim. N-ar strica și niște somn. Pe vremea asta orice pește e binevenit. Să vedem. Au un miros. Dă-ți întorc stomacul pe dos. Așa. Și o lăsăm cam așa. Ia să vedem. Experimente. Așa cum îmi place mie. Bineînțeles, cu bijuteria mea CX4, știți că nu mă mai complic cu altceva decât cu producții proprii. CX4 sau undița cu mărgele, cu pluta de mărgele. Dar azi se pare că spinningul ne va salva. Să vedem, să sperăm. Aha, ce brădiș, ia uite-o, mai e brădiș pe vremea asta. Păi Alomița ați mai fost? Nu. E dificil aia. E dificil, n-am mai fost pe Alomița de ani de zi, nu știam noaptea, după treabă, după somn. Unde vă duceați? Tot în zona asta pe aici? La DN-ul în Da, da, da. jos, în pădure. A. Și era, a? Prindeam mereu, da. Bă, las. Am înțeles că bate acum cu curent, în fiecare an bagă curent. E teroare cu curent. Bă. Ăștia, da. Păi și aici a distrus tot cu curent. Era pește mult. Într-o seară era un urman de plasă de-aia măruntă, setcă de-aia, că așa face ăștia, bagă una aici, una în partea asta și după începe cu curent. Tot ce scapă de la ei la curent intră în plasă. Păi ce să mai găsești după aia? Și da, mai bine, că în seara aia doar n-am dat 2 ori la pescuit. Apare și o dubă cu jandat. Și Permis. pe voi, pe aia. Noi, Păi da, așa era noi. doamne, ne cereți permise, vă arătăm, aveam alea online. Da. Uite, n-am apucat să-l fac anul ăsta. Aia care, uite, acolo, o grămadă de aia, asta aici, unul de plastic, ca pot cu curentul. Păi aia, de ce nu-i controlat? Da, fac numai la mișto de... Nu picăm pe ei, nu... Aia. De multe ori mână și... Schimbăm un pic mermenderele, că se pare că nu-i place la dihania aia neagră. Să vedem ce mai am pe aici. O, ghiborț, bun.
Nu-mi place cormoranilor stilul ăsta, n-am reușit să iau niciun african, așa că mă reprofilez, trec pe plută, măcar stau să mă relaxez. Poate reușim ceva cu liberulă și piermuși. Gata, cormoranski, dulcele stil clasic. Libelulă frumos, măcar ne relaxăm. Ia să vedem. Mă mut mai cu traier că nu-i dă mine locul ăsta. N-ai nici loc să stai ca omul. Cred că îl încerc pe Zagov la un feeder cu niște nadă, cu viermuși, poate cine știe. Da. Fire întinse, sănătate. Nu era de mine locul ăla acolo, poate dacă nu erau cei doi domni, mai aș fi stat. Dar locurile limitate, era chinuială. Eu când simt că un loc nu mă reprezintă sau nu are potențial, nu mai stau nici măcar o secundă. Acum măcar ne plimbăm un pic, facem o prospecție pe lângă Ialomița, adică de fapt pe râul Ialomița, nu pe lângă. Să vedem cum se prezintă apa. Am luat la mine doar lanseta cu montura cu plută, viermișorii și liberulele. Să vedem apa ce culoare ar avea, dacă e tulbure, dacă e limpede. Și în funcție de asta voi hotărâ dacă mă instalez sau cau prin altă parte. Până la urmă, dacă nu și nu, când mai am 2-3 ore de lumină, cred că arunc un feeder pe undeva pe la Znagov, măcar stăm pe relaxare. Undeva mai în stânga e și o balastieră, e ca o plajă, e un loc foarte frumos dacă nu e noroi. Mamă, ce tulbure e! Nu-mi place cum arată. Pa! Incredibilă tulbure. Nu te poți apropia nici de mal, e noroi foarte mult. Na, nicio șansă. Nu e deloc ce trebuie. Sunt nicio formă. Mult prea tulbure. Nu e nicio socoteală. Nici nu mai mă duc în partea stângă, la plaja aceea, n-are niciun rost să pierd timpul. Mă voi instala pe un pod, instalăm un feeder și stăm să facem figurație lângă apă. Sper că nu doar figurații. Aici mă instalez cormoranilor cu un feederică frumos la vârf, stau relaxat, mașina am tras-o lângă mine, pot să stau și în mașină. Asta va fi locul de pescuit. Aruncat chiar lângă nuferia, poate dăm după niște plătică. Am fost inspirat să trag duba aici, bate un vânt de apă sus, așa am adăpost. Voi sta bine, mersi. I-am făcut cormoranilor montura, un coșuleț plin cu nadă de apă rece, o liberulă și 2 viermuși. Sincer, forfatul nu e cel mai fin pe care aș fi putut să-l pun, dar îl las un pic așa și între timp voi face un forfat cu fir de 008, trag foarte mic, că totuși e vremea care e iarnă și să-i dăm toate șansele.
N-ai ce să zoriști mai mult de atât. Exact ce trebuie. A oprit și pe mine. Anul trecut a fost prima oară în viața mea pescueză când mă știu pe Znagov și prima oară când m-a întrebat de sănătate anul trecut a fost. Nu, deci anul trecut au fost dese. Da. Că cu Poliția înainte direct, nu? Nu a venit nimeni. Ia să vedem, unde ești, mă? Aveți permisul, nu știu ce. Aha, și Cu fișa de captură, așa am zis eu. Nu, de fapt el mi-a trimis, uite, permis. și îl mai scoateți fizic dacă vreți, nu? Pe hârtie, vreau, dacă... de ce? Nu l-am scos și fizic, l-am și pe hârtie, dar... Vila tot ANAPA scrie acolo pe... Da, sunt cum ar veni o asociație afiliată cumva. Adică nu, vii, Da, nu te doare capul pentru 160 de lei. 160 de lei, Păi da. da. Te duci la o baltă de aia și îi dai... Și acum Or- cinstit să fiu, am și prins eu. Se prinde, da, dacă stai de el. Cam pe unde mai pescuiți așa, în zonă mă refer? Foarte, anul trecut aceea pescuit, Pe pod aici. chiar aici, cred că, da, pe la marginea la astea. Și cea mai mare captură care n-am prins-o, Păi aici dacă nu vă faceți un halou de la mic de un metru, la mașina o lăsase încolo, Da. acolo la umbră. Uite, nici unul n-am la mine. Și aveam două, aveam o chestie de aia, mă rog, două. Unul de ăsta așa, deci mincioc de la mare, Da. făcut cu niște de alea să stea așa, știi, cu două Eu m-am luat un halou de la de 30 de lei, știți ce zic, la mic, 1 metru pe 1 metru cu plasă de aia verde, i-am legat o piatră în mijloc și e perfect pentru aici. Păi da, Îl lași. vine unul mare, ce... Păi cum? Am luat plătici așa, am luat un caraz de 1 kg 700 de dar aici. fii atent ce s-a întâmplat. Dacă aveați minciocul la îndemână, era victimă clar, sigur. dacă era, Păi da. că îl mai lăsam să facă treabă, bine, nici Mai nu obosea puteam, un că pic. Eram cu mâna, nu eram cu jucăriile, știi? Că alea nu puteam să mai le folosesc, că se înfășuraseră toate, una peste alta. Ăla a fost cea mai mare captură pe care am fi trebuit să o prind. Eu după plătică să-mi fie, să iau plătică din aia mare. Ce-ai făcut? Nu te-ai oprit. De-aia am mai luat. S-o motei am luat și eu din greșeală la feeder la Păi vreo... nici ăla, îți dai seama, nici nu mă aștepta, nici Normal. un cap nu-mi trecea la 10. Și cel mai mare de pe pod aici, pe colțul acolo, un caras la vreo 1 kg, deci chiar am cântărit. M-am dus la cineva aici să-l cânt, 1 kg 800. Deci era, zici că era crap. Greu să dăm de el pe aici, cormoranilor, deja a mai trecut o jumătate de oră. Nici o mișcare. Nici la plută, nici la feeder. Incredibil, frate, ce faci? Am făcut repede o montură kickback, tot spinning-ul rămâne ultima șansă. Alergătură multă și pe ziua de azi. Locuri frumoase, pește de loc, dar nu ne lăsăm bătuți. Ia să vedeți ce-l țintim noi acum. Ăsta e locul de unde am luat plătica aia mare, tot pe kickback, pe aceeași gumă. Ia să vedem dacă e cineva pe acasă.
ce se întâmplă și cu spinningul ăsta, că dacă te obișnuiești cu el, nu prea mai ai stare să stai într-un loc. Deci vă dați seama, am perindat azi, cred că 100 de kilometri. Asta, da, mă rog, de când am plecat de acasă. Să tot schimb locurile alea. Nu rezist să stau, mai ales pe vremea asta. Hai că vara stai la umbră frumos, iei o berică rece. Dar iarna, acum să stau într-un loc prea mult, mai ales dacă văd că n-am nicio activitate, e mai greu. Până la urmă, tot spinningul ăsta rămâne varianta cea mai bună în perioada rece. Te ține în mișcare. Dar vă zic sincer că mi-e și dor de o partidă staționară, să stau liniștit, să nu mai umblu ca o găină fără cap de colo-colo. Dar să se mai încălzească un pic, măcar 18-20 de grade să fie afară. Ușor, ușor vreau să mă învăț și cu bucătăreala. Eu în afară de pește aproape că nu știu să fac nici două ochiuri, nici, hai să zici, un cartof prăjit, alea îl mai fac, dar vreau să mă apuc ușor, ușor de noi rețete de gătit, să-mi gătesc frumos la partida de pescuit, mai ales dacă-i pește. Cu peștele stau bine la departamentul gătit pește, nu mă vait. Știu să fac storceac, știu să fac iftele de pește, saramură, tot felul de chestii ce nici nu mai știu ce. Mă rog, fript, prăjit, asta e de la sine înțeles. Uite că a fost ceva mișcare pe acolo, poate cine știe. Aici mai agățam, dar nu prea îmi place să dau pe aici. Frumoasă zi și azi. Da, am și ieșit. E al treilea pescuit pe săptămâna asta. Am avut o partidă bună pe Colentina, cea de pe Oltenița și asta. M-a cam supărat partida de pe Oltenița cu pierdutul dronei, dar ce să mai zicem. Ce Dumnezeu. Ultima locație și pe ziua de azi, cormoranilor, dacă nici aici renunț pe ziua de azi. Da, mai avem o șansă și pe aici, să vedem. O zi frumoasă, superbă, mi-a plăcut să umblu. Acum, dacă am încheiat cu captură frumoasă, ar fi cireașa de pe tort. Dacă nu, nu-i bai. Cormoranilor, ultima lansare. Asta a fost partida pe ziua de azi. Vă mulțumesc tare mult pentru vizionare. Sper că ați savurat și episodul de azi, chiar dacă nu s-a văzut nicio captură. Ne axăm pe plimbare, peisaje, mai ales iarna, când mă gândesc că urmează și februarie, cea mai proastă lună. Acum cine știe, poate cu încălzirea asta tot Dunărea rămâne cea mai bună variantă în perioada asta. Sau vreo incintă privată, nu știu. Toate cele bune, cormorane, ne vedem sănătoși data viitoare, fire întinse.